În aplauzele dumneavoastră, Balul Operei 2019 își deschide porțile. O seară de neuitat, cu străluciri vieneze și dans, alături de invitații noștri speciali, soprana Anita Hartig și tenorul Teodor Ilincăi. Ales Walzer. Stimați invitați, stimați telespectatori, prieteni ai operei și nu numai, ne aflăm la Cluj-Napoca, în foaierul Operei Naționale din Cluj. Ne-am cam obișnuit toi clujenii și nu numai, cei din țara românească, toți la oaltă. Dacă este primăvară clujană, atunci neapărat musai, cum se spune pe la noi, Balul Operei, care iată că a ajuns la peste 25 de ediții. Peste 25 de ediții, ceea ce pentru un istoric nu înseamnă foarte mult. 25-30 de ani nu e foarte mult. Pentru Opera Națională din Cluj, pentru viața artistică culturală din România, din Transilvania, înseamnă extrem de mult. Am fost cu toții martori la mai multe ediții care s-au organizat aici în incinta Operei Naționale din Cluj. Fiecare ediție a venit cu un plus, cu o plusvaloare, cum se spune în zilele noastre. La fel se întâmplă și în această seară. Neapărat să rămâneți pe TVR Cluj și pe TVR 3, pentru că veți avea ce asculta, ce vedea, ce aplauda chiar de acasă, din fotoliile dumneavoastră, acestor superbi oameni de cultură de aici, din Opera Națională. Alături de mine, în prima parte a discuțiilor premergătoare acestui bal al operei, se află domnul Florin Estefan, domnia sa fiind managerul general al Operei Naționale din Cluj, și totodată domnul Valer Daniel Breaza, ministrul culturii și identității naționale. Am să încep cu prima întrebare, domnule director Estefan. Mult, puțin, peste 25 de ediții? Având în vedere că instituția în acest an va împlini 100 de ani, este un sfert din viața instituției. De pe acum, la mai mare, la mulți ani. Să ajute Dumnezeu să fie cât mai mulți ani și tot la fel de calitativ profesional cum au fost anii de început. Cu tot la fel de multe staruri și la fel de multe producții de mare succes. Domnule director, am pomenit acum în introducerea pe care am făcut-o de aici, din acest hol superb, unde văd că se adună tot mai multă și mai multă lume bună a Clujului, a Transilvaniei, a Bucureștiului, din toate părțile au sosit. Am pomenit faptul că an de an se vine cu ceva plus, cu o plus valoare în ceea ce înseamnă Balul Operei. Puteți să ne dați ceva din casă, din culise? Să spunem că de anul trecut Balul Operei și-a schimbat formatul. A avut un parcurs de peste 25 de ani, așa cum spuneți dumneavoastră, datorită consecvenței celui care l-a produs, adică doctorul Matei Mico. De anul trecut a devenit proprietatea Operei Naționale prin ajutorul domnului doctor Daniel Metz, care ni l-a făcut cadou, ne-a făcut cadou această marcă. Și i-am schimbat forma, mie îmi place să spun neacademic, n-am inventat noi apa minerală, ci ne-am uitat la alții cum fac din bunele practici și am implementat ce fac alții și la noi la Cluj. Dar dumneavoastră aveți grijă mare de apa minerală, care în alte părți cam scurge fără să se întâmple mai nimic cu ea. Ei, acum... Deci este îmbuteliată. Depinde din ce unghi privești. Balul Operei are formatul vienez, pentru că acolo se dă ora exactă în acest gen de evenimente, și n-am făcut altceva decât să ne uităm la ce fac ei și să încercăm să implementăm și aici la Cluj. Încercăm să aducem
soliști de referință. În acest an ne este alături Anita Hartig, soprana Anita Hartig și Teodor Ilincăi. Am adus pentru un moment inedit și un bandeneonist pe Giancarlo Palena, care va avea două momente pentru bandeneon și orchestră alături de baletul operei. Eu cred că va fi o atmosferă vaporoasă și așa efervescentă, așa cum ne dorim să fie, și calitativă. Domnule ministru, ați mai participat la astfel de evenimente aici la Cluj? În mod sigur, la astfel de evenimente în alte părți ați participat, dar punctual la balul operei marca Cluj-Napoca. Nu, la Cluj-Napoca nu am mai participat nicio ediție a balului operei, dar am avut câteva discuții înainte cu domnul director, l-apreciez foarte mult și îl felicit pentru ceea ce reușește să facă aici la Cluj. Cu siguranță este un eveniment extraordinar, unul dintre evenimentele cele mai importante din anul 2019 ce au loc în Cluj-Napoca. Dar România, și pot să spun, nu neapărat doar publicul clujan sau transilvan, au nevoie de astfel de evenimente. Sunt evenimente ce pot să strângă la un loc nu numai elitele, oameni care doresc frumos, oameni care doresc să vadă și altceva. Sunt evenimente ce pot să-și pună amprenta asupra comunității. De aceste lucruri avem nevoie, de aceste evenimente de înaltă calitate, de înaltă factură. Și îl felicit încă o dată, atât pe domnul director, cât și pe cei implicați în organizarea acestui eveniment. Cu siguranță un eveniment ce va fi mai, cu siguranță mai bun decât cel de anul trecut, de cel de acum 2 ani, de 3 ani, și la anul va fi unul și mai bun decât anul acesta. Exact așa cum am punctat și la începutul intrării noastre de aici, de la Opera Națională din Cluj-Napoca, ați spus, domnule ministru, la un moment dat, lumea, toată lumea are nevoie de tot ce este mai frumos. În zilele noastre, cred că este și mai accentuat. În zilele noastre, când vedem unii compatrioții ai noștri mai supărați pe lume, mai exteriorizați, mai interiorizați chiar alții, de ce avem nevoie de acest frumos? De ce nu putem să ne descurcăm cu un alt fel de frumos? Suntem într-o lume, într-o continuă mișcare. Practic, vedem acum ceea ce se întâmplă zi de zi, nu doar în România, ci în întreaga lume. Iar aceste evenimente sunt evenimente pornite de undeva din istorie. Baluri ale operelor au existat în urmă cu zeci, sute de ani, atât în România cât și în afara țării noastre. Sunt lucruri care întotdeauna au reușit să coaguleze o anumită clasă socială, o clasă socială ce, pot să spun, de cele mai multe ori poate să aibă un cuvânt greu de spus în coordonarea tinerilor generații și în activitatea ce o desfășoară într-o anumită arie, într-o anumită țară. Vreau să spun că aceste evenimente sunt evenimente ce se înscriu într-un cadru cultural, iar în ultima vreme prea puțin sau de prea puține ori ne mai întâlnim cu astfel de lucruri. Stau de foarte multe ori și le explic uneori și studenților mei. Este o mare diferență între a lua o carte, a răsfoi, a simți paginile acelei cărți și a te duce să citești ceva pe telefonul mobil, între a citi un ziar tipărit și a citi un ziar online. Este o diferență. Exact așa putem să spunem că este o diferență între a veni la operă, a simți într-adevăr atmosfera de aici, a veni, a te întâlni, a socializa, pentru că este și un eveniment de socializare cu anumite persoane, și una este să te duci și să asculți un CD cu, de altfel, foarte bun, sau să te duci să asculți undeva o piesă pe YouTube sau în altă parte. Sunt evenimente ce se desfășoară live, evenimente ce contează foarte mult, de cele mai multe ori, chiar și în dezvoltarea societății. Stimați domnule, vă mulțumesc foarte mult că v-ați făcut puțin timp înainte de acest eveniment monden de excepție. Doar atât să-mi spuneți foarte pe scurt dacă veți dansa un vals în seara aceasta, domnule director? Încercăm, cu talentul pe care îl avem fiecare. Domnule ministru? Exact la fel, și eu o să încerc, nu știu, sper să mă și descurc. Vă mulțumesc foarte mult, distracție plăcută, să ne revedem cu bine și cu alte ocazii. Mulțumesc foarte mult încă o dată. Dragii noștri, dragi telespectatori, noi mergem mai departe. Între timp se adună public foarte multă lume. Acum l-am văzut de câteva minuțele în cadru pe președintele Academiei Române, domnul Ioan Aurel Pop, fostul președinte al Academiei, foarte multe personalități ale Clujului. Alături de mine acum doamna Anita Hartig, am să o invit alături de mine. Sărutumile, doamnă, bine ați revenit în cadrul Operei Naționale din Cluj. Cred că sunteți pentru prima oară la acest eveniment monden de excepție.
Bună seara! Sunt pentru prima dată la bal, desigur, nu pentru prima dată la Teatrul Național. Știm foarte bine, pentru că ați participat la foarte multe alte evenimente de excepție, trebuie să subliniez. Sunt bucuroasă să mă aflu aici, în acest cadru. E nou și pentru mine, e emoționant și pentru mine. E incitant, așa multă lume elegantă, așa un flair deosebit. O să cânt în seara asta și o să fie, sper. Ce ați pregătit pentru sufletul și urechile noastre? Piese cunoscute, piese mai puțin cunoscute, muzicale, simple de memorat, să le spun așa, cum am zis, unele cunoscute, așa încât lumea să se bucure de ele și să savureze. Stimată doamnă, spuneți-mi, vă rog, de ce sunt importante astfel de evenimente? Întreb un om al scenei, pentru că dumneavoastră sunteți obișnuită și cu altfel de spectacole, adică spectacole care implică ceva foarte greu, fizic și nu numai, probabil și sufletește. Astfel de evenimente mondene sunt necesare a fi punctate între cele mai grele? Nu m-am gândit la asta. De ce nu? Este un moment plăcut pentru noi toți să ne transpunem, poate într-o epocă trecută în care alte însușiri erau prioritare, alt limbaj fizic, verbal, erau poate un pic mai respectoși, mai sensibili, mai empatici. Și transpunându-ne așa într-o serată similă și asemănătoare cu cele mai de mult, poate devenim un pic mai atenți, mai sensibili, încercăm să ne stăpânim un pic temperamentul impulsiv și să vorbim cu semenii noștri poate un pic mai îngăduitor. Discutam acum câteva minute cu ministrul culturii, domnia sa, pe la finalul discuției a punctat așa. Este cu totul și cu totul altceva să particip la orice fel de spectacol, inclusiv la balul operei, stând în sală, aplaudând artiștilor, decât să vezi același bal pe o înregistrare acasă de pe un DVD. Aici simți toată atmosfera, simți pulsul actorilor și al cântăreților care sunt alături de tine. Nu-i așa și te poți îmbrăca într-o roche lungă și poți valsa puțin și, cum am spus, exersa să te transpui poate în alte timpuri. Vă mulțumesc foarte mult. Vă și lăsăm să vă pregătiți pentru momentul pe care ni l-ați pregătit. Mulțumesc foarte mult. Noi mergem mai departe, așteptăm și alți invitați aici la cadru. Sper că va sosi și domnul Teodor Ilincă. Până atunci am să încerc să mai văd câteva personaje interesante. Sosesc, acum îl văd pe domnul vicepremier Vasile Dâncu alături de noi. Bună seara, domnule ministru! Foarte multă lume, tot mai multă lume sosește acum în sală și în foaierul Operei Naționale. Domnul Sărutmile, dumneavoastră veniți alături de noi, vă rog frumos, vă și aștept, vă rog. Într-un moment de pauză, bună seara, bine ați venit! Bine v-am găsit, dumneavoastră care sunteți atot cunoscătoare, atot știutoare a ce se întâmplă aici din partea Operei Naționale din Cluj. Cum vi se pare? Încă nu s-a ridicat cortina propriu-zisă, deja este plin de lume aici în foaierul Operei Naționale. Este plin de lume și este foarte multă emoție care plutește, cred, și sunt multe surprize care vă așteaptă. Nu dați nimic din casă, așa, în primele minute? Pentru moment, nu, pentru că va fi mare păcat în momentul ridicării de cortină să nu vă bucurați atunci de tot. Pot să vă spun că au sosit deja invitații noștri speciali. I-am văzut deja pe câțiva. Tica a fost deja aici, știu. Domnul Teodor Ilincă, tenorul invitat special. Domnul dirijor Vladimir Lungu, la rândul său, se pregătește în culise. Și de asemenea Giancarlo, acordeonistul, care va aduce și mai mult. Va fi o pată de culoare aparte, în mod sigur. Vă mulțumim pentru aceste informații. Nu ne-ați dat mai multe din casă, dar suntem obișnuiți. Doar atât să-mi spuneți. Cât de important este un astfel de bal? Pentru că alte spectacole, alte genuri de spectacole ale operei le regăsim în repertoriul dumneavoastră săptămânal, chiar de mai multe ori. Acest bal al operei este o dată pe an.
Da, este o dată pe an, într-adevăr, însă cred că face o intersecție minunată între artele spectacolelor. Vine partea lirică, partea dansului, totul se reunește sub cupola unui eveniment, unui eveniment complet, complex și strălucitor, care an de an reunește atât personalități ale scenei, cât și personalități ale universului academic, cultural, artistic în general și iată că sărbătorim împreună arta. Foarte bine și noi sărbătorim alături de noi. Mulțumesc foarte mult. Vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Teodor Ilinca e alături de noi. Domnul Ilinca, bună seara. Bine ați venit la cadru, cum se spune pe la noi. Emoții mari. Bună seara, bine v-am găsit. Emoții constructive și emoții de bucurie. Pentru că este o seară specială și trebuie să ne bucurăm împreună de ea. Ați mai participat la balul operei ca și interpret sau ați stat în public? Nu am stat nici în public și nici ca interpret, deci pentru mine este o noutate și o noutate pe care cred că toată lumea o așteaptă cu mare interes. Cât de mult vă pasă o noutate, un necunoscut, chiar dacă sunteți un artist liric cu foarte mare experiență, totuși noutatea întotdeauna stă la pândă. Stă la pândă atunci când ești nepregătit, dar noi am avut niște repetiții foarte bune și orchestra și maestrul, toată lumea s-a comportat în mod profesionist și cred că va fi o seară minunată. Ce ne-ați pregătit? Ce puteți să ne dați din casă de pe acum? Donna non vidi mai din Manolesco de Giacomo Puccini, precum și o arie care mie mi-este foarte dragă, Improviso din Andrea Chenier de Umberto Giordano. Ce le transmiteți tinerilor care n-au prea participat la viața lor la diferite baluri ale operei și nu numai? De ce să vină la un bal al operei? Păi, în primul rând le recomand să citească, pentru că, în primul rând, lectura ne dezvoltă, apoi să studieze eficient. Și care era întrebarea despre bal? Despre bal, de ce să vină tânărul la bal? De ce? Pentru că este un eveniment de înaltă ținută și vor vedea niște artiști foarte valoroși și foarte bine pregătiți. Mulțumesc foarte mult, vă lăsăm să vă pregătiți, pentru că trebuie să vă și pregătiți pentru aceste momente minunate. Mulțumesc foarte mult, mult succes să aveți. Noi ne continuăm periplul, mai avem câteva minute bune până a începe acest bal al operei. Stăm și așteptăm și alți invitați aici la cadru. Sărut mâinile, doamnă, bine ați venit, doamna Liliana Țuroiu, președintele Institutului Cultural Român. Sărut mâinile, doamnă, bine ați venit la Cluj, bine ați venit la Opera Națională. Bună seara, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Sunt pentru prima oară la Cluj în calitate de președinte al Institutului Cultural Român și mă bucur foarte mult să constat că e o organizare absolut admirabilă, este un eveniment absolut admirabil. Așa, la prima strigare, scuzați-mă, ce v-a plăcut cel mai mult? Conceptul acestui eveniment, să celebrezi valorile cetății, mi se pare un lucru admirabil și pentru că misiunea Institutului Cultural Român este aceea de a promova aceste valori naționale în afara țării. Sunt aici, pe de o parte, pentru a întâlni muzicieni pe care i-am ascultat de curând la Bruxelles. Anita Hartig a fost pe scena Palatului Artelor Frumoase Bozar în concertul de deschidere a președinției României și, de asemenea, Teodor Ilincăi, dar sunt, de asemenea, aici să cunosc tineri artiști, tineri muzicieni, pe care sperăm să-i avem în programele Institutului Cultural Român. Deci ați venit pe undeva să și vedeți pepiniera, cum s-ar zice, pentru viitoare alte colaborări despre care ne-ați pomenit în minutele care au trecut. Doamna președinte, spuneți-mi, vă rog, nu v-ați gândit și la un bal al operei, al operelor, care să fie, între ghilimele spus, exportat la Bruxelles și în alte zone, adică un spectacol cap-coadă realizat de către artiștii noștri din România, poate că ar avea priză la public. Sunt foarte multe evenimente. Spun că Institutul Cultural Român face diplomație culturală 365 de zile pe an. Sunt foarte multe spectacole, sunt foarte multe expoziții de artă vizuală.
Sunt piese de teatru, sunt proiecte gândite de români, de artiști români. Dacă anul 2018 a fost anul centenarului Marii Uniri, cred că anul 2019 este anul României în Europa, pentru că la puțin timp după încheierea președinției rotative a României la Consiliul Uniunii Europene, începe un festival de artă extraordinar, Europalia, Europalia având din 2 în 2 ani o țară invitată. Iată că cea de-a 27-a ediție, la 50 de ani, o ediție aniversară Europalia, România este țară invitată. Așa încât la Bruxelles, în inima Europei, vom avea mai mult de un an de zile, în continuarea eforturilor de diplomație publică, vom avea peste 257 de proiecte culturale. Foarte mulți artiști români vor fi în proiecte comune cu artiști europeni. Mi se pare o posibilitate de a promova România altfel, iar expoziția de deschidere este un proiect unic, este un proiect dedicat marelui sculptor Constantin Brâncuș. Ne-ați enumerat foarte multe proiecte în derulare, în desfășurare, altele care sunt în fază de proiectare, hai să le spunem așa. Doamna președinte, cum vedeți dumneavoastră, cum este primită cultura noastră națională, cultura românească în diferite țări, pentru că în fiecare țară europeană și nu numai, în mod sigur, specificul țării respective aduce un plus sau un minus față de feedback-ul pe care îl are vis-a-vis de cultura țării noastre. Este un lucru pe care îl remarcăm în fiecare moment, pentru că atât în reprezentanțele noastre din Europa, cât și în afara Europei, în Statele Unite sau în China, de fiecare dată, într-un eveniment, ținem seama mai ales de specificul țării, de publicul țintă, de publicul căruia ne adresăm. Sigur că firul roșu în toate aceste evenimente este patrimoniul național, este cultura contemporană, este creativitatea românească, pentru că în ultimul timp am promovat foarte multe proiecte din zona industriilor creative. Dar de la o țară la alta, pentru că avem echipe de oameni bine pregătiți, constatăm că poate un concert are un anumit impact, o anumită vizibilitate într-una dintre țări, iar în altă țară o expoziție de artă vizuală este evident mult mai apreciată. Vă dau și câteva exemple. La Paris, după cum probabil foarte mulți dintre telespectatorii dumneavoastră știu, în urmă cu doar câteva săptămâni, sala Grand Rex din Paris a fost arhiplină, peste 3.000 de oameni în fiecare seară, două seri de concert sub bagheta dirijorului Vladimir Cosma și 10 artiști români susținuți de Institutul Cultural Român pe scena Grand Rex. Este adorat maestrul Vladimir Cosma la Paris, așa cum este adorat Corneliu Baba în cel mai mare muzeu de artă din China. În acest moment expoziția este încă deschisă. Pregătim foarte multe proiecte în 2019. Ne pregătim pentru Târgul de Carte de la Paris. Livre Paris este un eveniment tradițional de 12 ani. România este reprezentată acolo de standul Institutului Cultural Român, care anul trecut a obținut performanța de a fi clasat primul în clasamentul stabilit de organizatorii francezi înaintea țării invitate sau a Ministerului Culturii din Franța. Dacă tot ați pomenit de Târgul de Carte de la Paris, îmi permit să vă întreb, doamna președinte, se prevede pentru anul acesta sau în viitorul apropiat un târg de carte unde România să fie invitat special? Știm foarte bine că anual sau, mă rog, la câțiva ani, așa cum a fost și în cazul Parisului, acum câțiva ani, România avea rolul de invitat special. Avem prevăzute astfel de evenimente? Mulțumesc pentru această întrebare. De asemenea, face parte din seria
știrilor de ieri, dar unele lucruri trebuie să reamintite. România a avut statut de țară invitată de onoare la Retiro Madrid. Efortul Institutului Cultural Român a fost încununat de succes. Am avut foarte mulți scriitori, aproape 400 de titluri prezente la Retiro. De asemenea, România a avut un statut special la Leipzig anul trecut și anul acesta România este țară invitată de onoare la târgul de carte de la Beijing. Este cea mai importantă piață de desfacere pentru carte, peste 80 de miliarde și este un moment unic pentru promovarea scriitorilor, editorilor români la această manifestare. Vreau să amintesc că alături de târgurile de carte și Bienala de Artă de la Veneția, la începutul lunii mai vom avea din nou o expoziție, sperăm cu același succes remarcabil pe care l-a avut expoziția Apariția Getei Brătescu în urmă cu 2 ani. Și sunt de asemenea foarte multe evenimente pe care le cuprindem în planul nostru anual, le dedicăm președinției României la Consiliul UE și de asemenea, așa cum spuneam, vom încheia acest an cu Europalia, care este, cred, prima șansă pe care o avem după mult timp de a promova artiștii emergenți și arta contemporană. Doamna președinte, de când ați preluat mandatul de președinte la ICR, cu ce vă mândriți cel mai mult? Care a fost momentul când ați spus, ei, am meritat să preiau acest mandat și uite, am și bifat o chestiune foarte importantă? Mă gândeam că sunt peste 3.000 de evenimente derulate în 2018. ICR în cifre în 2018 arată în felul următor. Peste 3.000 de evenimente, peste 700 de evenimente derulate pentru centenar, 18 reprezentanțe, aproape 300 de colegi în echipa de la București și din cele 18 țări. Dar așa cum spuneți, sunt foarte multe evenimente, însă sunt câteva care rămân în urma noastră și ne fac mândri că am fost aici. Primul care îmi vine în minte este unul foarte recent. Este vorba despre un eveniment în care ICR a dezvelit o statuie a Reginei Maria în Comitatul Ashford, în Marea Britanie, la final de an centenar. Pentru noi, dar și pentru cei care locuiesc acum în locul în care Regina Maria României s-a născut, a fost un eveniment emblematic. De asemenea, editarea și traducerea în foarte multe limbi a istoriei Transilvaniei coordonată de domnul Ioan Aurel Pop a fost un proiect cu care ne mândrim. Este foarte greu să alegi. Mi-aduc aminte de efectul extraordinar pe care l-a avut și mă gândesc la promovarea României în străinătate, concertul lui Stefano Bolani de la Ateneul Român. Acest mare artist al lumii a venit la București la invitația Institutului Cultural Român. A acceptat invitația de a cânta muzică românească. Noi, din păcate, trebuie să întrerupem, scuzați-mă, doamna președinte, pentru că începem din moment în moment balul. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați făcut timp și pentru noi. Dragi telespectatori, în doar câteva momente dăm legătura în Sala Mare a Operei Naționale din Cluj-Napoca. Demarează balul Operei ediția 2019. Distracție plăcută, toate cele bune! Naționale Române Cluj-Napoca, ediția 2019. Eu sunt Loredana Corchiș. Iar eu sunt Marius Constantinescu, împreună alături de dumneavoastră, în direct acum, pe TVR3 și TVR Cluj, la unul dintre cele mai importante evenimente culturale ale României. Balul Operei reprezintă acea ocazie pentru iubitorii muzicii clasice din Cluj de a se întâlni și de a petrece ore de răsfăț sonor și vizual, într-o desfășurare de forțe ce are ca model celebrul bal al operei din Viena.
Vedeți scena și sala operei așa cum mulți dintre dumneavoastră nu le-ați mai văzut până acum, dar poate mai important, odată în an, deveniți chiar dumneavoastră protagoniști ai unei seri cu muzică, dans și farmec autentic. E seara în care alegem cele mai frumoase haine, în care trecem cu toții prin lumina reflectoarelor, în care punem între paranteze urgențele cotidiene în favoarea bucuriei de a fi... De a fi eleganți, de a fi frumoși și, cel mai important, de a fi împreună. Balul este și o bună ocazie de a face o reverență unor artiști pe care îi premiem astăzi și de a-i aplauda pe invitații noștri de onoare. Și dacă Loredana a adus vorba despre aplauze, vă invit să le rezervați pe primele pentru Orchestra Operei Naționale Române Cluj-Napoca, ansamblu condus în această seară de maestrul Vladimir Lungu. Să vă ridicați pentru intonarea imnului de stat al României și imnului Uniunii Europene. Doamnelor și domnilor, Balul Operei este un eveniment coorganizat de Opera Națională Română din Cluj-Napoca și Fundația Transilvania Leaders.
Mulțumim sponsorilor și partenerilor Balului Operei 2019, Raiffeisen Bank, Brâncoveanu, Saber Elysia, Vans Travel, Impress Printing, Vitrina Advertising, Mercedes-Benz, Hotel Opera Plaza, Jitvei, Ovidiu Pop, iTax, Yoi Flowers, Catwalk, Estée Lauder, Attitude Dance Studio, Fundația Culturală Simona Noja, Urma Fashion, Mihal Negrin, precum și susținătorilor Fundației Transilvania Leaders, Entity Data România, RMB Interauto, Transavia, OTC Group, Electro Group, Banca Transilvania, Darian Deres, Energobit, Arops Transilvania Software, Remarul 16 februarie. Partener media TVR3, TVR Cluj, Radio România Muzical, Radio Cluj, Transilvania Reporter, Monitoriul de Cluj și Făclia. Doamnelor și domnilor, îl invităm acum în fața dumneavoastră pe directorul general al Operei Naționale Române Cluj-Napoca, dr. Florin Estefan, să vă ureze în mod oficial bun venit la această ediție a balului. Înalt preasfinția voastră, preasfinția voastră, domnilor miniștri, doamnă președinte a Institutului Cultural Român, domnule prefect, domnule viceprimar, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean Cluj, domnilor rectori ai Universităților Clujene, stimați rectori din trecut ai Universităților Clujene, stimați invitați, doamnelor și domnilor spectatori și telespectatori. Bună seara și bine ați venit la Balul Operei 2019. Îmi revine plăcerea și onoarea totodată de a întâmpina din nou în acest cadru festiv pentru o nouă ediție a unui eveniment de tradiție, prestigiu și rafinament coorganizat de această dată de Opera Națională Română din Cluj-Napoca și Fundația Transilvania Leaders. Privind asupra celor peste 3 decenii de apariții spectaculoase realizate prin efortul consecvent al doctorului Matei Mico, și a memorabilei ediții 2018, când, grație generozității doctorului Daniel Metz, Balul Operei a devenit proprietatea Operei Naționale Române din Cluj, în această seară vă promitem un spectacol cu aliura balurilor vieneze. Momentele muzicale vor fi încununate de prezența invitațiilor noștri speciali, 4 artiști de renume internațional prezenți la Cluj pentru acest eveniment, și anume soprana Anita Hartig, tenorul Teodor Ilincăi, acordeonistul Giancarlo Palena, aflat sub bagheta maestrului Vladimir Lungu. Le vor fi alături orchestra și ansamblul de balet al Operei Naționale Române din Cluj, studiourile de balet ale Fundației Simona Noja, precum și tineri soliști din cadrul studioului de operă Lia Hubic al Operei Naționale Române din Cluj. Momentele artistice vor fi alternate cu decernarea premiilor de excelență, urmate desigur de o invitație la vals, adresată tuturor. Vă promitem așadar o seară specială în regia artistică a colegei noastre, doamna Mihaela Bogdan, scenografia semnată de Anca Pintilie, coreografia maestrului Pavel Rotaru, designul vestimentar realizat de Ovidiu Pop, regia de scenă culise Dan Lupea. Doresc să le mulțumesc în mod special producătorilor acestui eveniment, colegului meu Cristian Avream și colegei Alexandra Mihali. Balul Operei 2019 a fost posibil grație coorganizatorilor noștri, și anume Fundația Transilvania Leaders, care sunt ambasadorii artei, al culturii, a valorilor sociale, tradiționale și de cult, ce reunește Clubul Foștilor Rectori și Clubul Oamenilor de Afaceri, cărora doresc să le mulțumesc din suflet în mod deosebit. Mulțumirile noastre speciale se adresează totodată și sponsorilor, susținătorilor și partenerilor noștri media, în special Raiffeisen Bank, care au ales să celebreze valsul împreună cu noi. Datorită susținerii televiziunii române și a radioului național, acest eveniment trașede sala de spectacol și va fi împărtășit în direct telespectatorilor și ascultătorilor postelor de televiziune TVR3, TVR Cluj, Radio România, precum și online pe rețeaua Facebook. Vă invit să vă bucurați de această seară, de invitații săi și de toate surprizele pregătite de noi. Mulțumesc.
Îmi face o deosebită plăcere să ofer în continuare cuvântul domnului ministru al Culturii și Identității Naționale, profesorului dr. Valer Daniel Braz. Vă rog. În primul rând vreau să spun bună seara tuturor, doamnelor și domnilor. Pentru mine, faptul că astăzi seară mă reîntorc în Cluj reprezintă o mare bucurie, considerându-mă, de fapt, unul dintre fiii acestui oraș, deoarece formarea mea profesională, în cea mai mare parte, a avut loc la Cluj. Iată că astăzi, într-o atmosferă minunată, cu oameni minunați, revăd prieteni, revăd foști profesori, revăd colegi, pentru mine reprezintă o bucurie că mă aflu aici. Văd un director inimos, un domn cu care am discutat chiar dacă de puține ori lucruri extrem de importante și constructive, apreciindu-l pentru tot ceea ce face pentru această instituție. Este extrem de ușor să organizez un eveniment, dar este extrem de greu să organizez cel puțin la același nivel, același eveniment în timp. În fiecare an, cineva compară, este mai bine decât anul trecut, iar eu sunt sigur că evenimentul din această seară va fi unul mult mai frumos decât ce a fost anul trecut, decât ce a fost acum 2, 3 sau 4 ani. Și cu siguranță, domnule director, anul viitor va fi un eveniment mult mai bun decât acesta de anul acesta, privind așa pe o scară a valorilor. Încă o dată vă felicit pentru tot ceea ce faceți pentru această instituție. E o bucurie pentru mine să fiu aici în această seară, vă doresc o seară minunată tuturor și sperăm că și anul viitor, la un astfel de eveniment, ne vom revedea aici. România are nevoie de astfel de evenimente, avem nevoie de frumos, avem nevoie de a prezenta frumosul și live și altfel. O seară minunată tuturor! Vă mulțumim! Mulțumim foarte mult! Doamnelor, domnilor, ideea unui bal presupune, nu-i așa, alegeri muzicale care să vă trezească pofta de dans și să vă tempereze inhibițiile. Să știți că spre sfârșitul serii toți ne vom regăsi în armoniile valsului aici, pe ringul de dans. Până atunci însă, pentru început, unul dintre marșurile din suita celor compuse de Edward Elgar pentru ceremoniile oficiale de la Curtea Britanică, apoi marșul Napoleon de Johann Strauss al doilea. Codruța Oancea semnează coreografia membrilor studiourilor de balet ale Fundației Culturale Simona Noja, tineri debutanți care ne vor încânta prin apariția lor dansantă din această seară. Finalul acestui grupaj este rezervat tot unui dans, exuberanta poloneză din opera Evgeni Onegin de Tchaikovsky. Balerinii Operei Naționale Române Clujene evoluează în coreografia lui Vasile Solomon. Orchestra operei este condusă de maestrul Vladimir Lungu.
Thank you.
Doamnelor și domnilor, suntem împreună la Balul Operei, un eveniment coorganizat de Opera Națională Română din Cluj-Napoca și Fundația Transilvania Leaders. V-am spus deja că în această seară opera premiază câțiva artiști, a căror contribuție asigură un plus de valoare unei instituții dinamice și ambițioase. Premiul Alexandru Fărcaș recompensează un tânăr talent și poartă numele unuia dintre cei mai reprezentativi absolvenți ai Academiei de Muzică, Gheorghe Dima. Alexandru Fărcaș a împărtășit cu generozitate cunoștințele acumulate și maestria dovedită în artele spectacolului muzical, îndrumând studioul de operă al aceleiași instituții, începând cu anul 1962. Pe lângă activitatea scenică a baritonului Alexandru Fărcaș, cursurile de regie teatru muzical la Academia de Muzică Gheorghe Dima din 1983 au fost puse în valoare în 17 titluri din creația românească și universală, montate de către regizorul Alexandru Fărcaș. Dintre acestea, 6 au fost premiere absolute. Artistul și pedagogul Alexandru Fărcaș a asumat și rolul de director general al Operei Române Cluj-Napoca în perioada 2001-2006. Laureata premiului este absolventă a Academiei de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca, fiind în prezent studentă în anul 2 de masterat la secția Canto, la clasa lector universitar dr. Cristian Hodrea. A participat la cursuri de maestrie ale unor personalități precum Viorica Cortez, Maria Slătinaru Nistor, Ionel Pantea, Vlad Iftinca, Giuseppe Sabatini, Marius Vlad Budoiu și Ramon Vargas. A fost solistă în Oratoriul Bizantin de Pași de Paul Constantinescu în Elveția și în Concertul Regal de Operă sub auspiciile Familiei Regale a României cu dirijorul Tiberiu Soare. În 2017 câștigă premiul pentru creație feminină în rol principal la Festivalul Operelor Independente de la Iași. Obține bursa ISA 18 oferită de conservatorul din Viena, MDV, unde participă la cursuri de maestrie. În mai 2018 a avut debutul absolut la Opera Națională Română din Cluj-Napoca cu rolul Bertei din opereta Lăsați-mă să cânt de Gherase Dentino. În prezent este soprană în studioul de operă Lia Hubic al Operei Naționale Române din Cluj-Napoca. Doamnelor și domnilor, premiul va fi oferit de președintele Institutului Cultural Român, doamna Liliana Țuroiu, aflată pentru prima dată aici la Cluj, și de domnul Remus Pop, soprana Lorena Puican. În doar câteva momente, Lorena va cânta aria Salomeei din opera Erodiada de Jules Massenet. Îi va urma apoi mezzosoprana Alexandra Leșiu în aria Rozinei din Bărbierul din Sevilla de Gioachino Rossini. Orchestra operei este condusă de maestrul Vladimir Lungu.
vincerò. Ma se vi tu, coro dove mio te.
doamnelor și domnilor, Opera Națională Română din Cluj-Napoca vă prezintă Balul Operei, ediția 2019. Un eveniment pus în operă cu ajutorul Fundației Transilvania Leaders. Mulțumim încă o dată sponsorilor și partenerilor Balului Operei 2019, Raiffeisen Bank, Brâncoveanu, Saber Elysia, Vans Travel, Impress Printing, Vitrina Advertising, Mercedes-Benz, Hotel Opera Plaza, Jidvei, Ovidiu Pop, iTax, Yoi Flowers, Catwalk, Estée Lauder, Attitude Dance Studio, Fundația Culturală Simona Noja, Urma Fashion, Mihal Negrin, precum și susținătorilor Fundației Transilvania Leaders, Entity Data România, RMB Interauto, Transavia, OTC Group, Electro Group, Banca Transilvania, Darian Deres, Energobit, Arops Transilvania Software, Remarul 16 februarie. Evident că recunoștința noastră se îndreaptă și către partenerii media TVR3, TVR Cluj, Radio România Muzical, Radio Cluj, Transilvania Reporter, Monitorul de Cluj și Făclia. Următorul premiu poartă numele unei remarcabile voci de bariton, care a cucerit publicul în interpretări redutabile, mai ales ale rolurilor wagneriene. Dimitrie Popovici Bayreuth nu și-a uitat țara, fie că a cântat la Praga, Berlin, Bayreuth, în Statele Unite ale Americii sau în Rusia. Mai mult, odată cu venirea sa la conducerea Operei Române din Cluj în anul 1920, a adus un nou suflu în viața instituției de curând înființate. Pentru a forma o operă deschisă către alte instituții de gen din țară și din străinătate, dar mai ales către publicul larg, Dimitrie Popovici Bayreuth a avut în vedere aspecte de mare importanță la acel moment, însă valabile și astăzi. Formarea unor interpreți tineri și valoroși care să asigure continuitatea fenomenului artistic liric, relevarea calităților creației autohtone de gen și promovarea calității artistice atât în inima Transilvaniei cât și în restul țării. Iată doar câteva dintre principalele obiective ale Operei Naționale Române Cluj-Napoca, subliniate cu fiecare prilej de către Florin Estefan, actualul director general. Astfel, înființarea unui premiu care să poarte numele inițiatorului acestei instituții, destinat excelenței unei voci lirice, masculine în acest caz, poate fi considerată în egală măsură drept o reafirmare a identității și valorilor Operei Naționale Române Cluj-Napoca. Premiul îi revine unui tenor purtător de lumină în voce și în spirit, nu doar un interpret de operă, ci un poet în toată puterea cuvântului, pentru care textul scris, cântat sau recitat înseamnă un alt fel de oglindire a sufletului. Este unul dintre cei mai valoroși tenori români ai generației sale, cu o experiență vastă pe cele mai prestigioase scene ale lumii, precum Royal Opera House, Covent Garden, Opera din Paris, Deutsche Oper și Staatsoper Berlin, Opera de Stat din Viena, Teatro Real din Madrid, Bayerische Staatsoper din München, Grand Teatr de Liceu din Barcelona, Teatro Carlo Felice din Genova, Opera din Sydney. Repertoriul său se îmbogățește de la an la an și cuprinde câteva dintre cele mai ofertante roluri pentru tenor. Rodolfo din Boema de Puccini, Alfredo din Traviata de Verdi, Macduff din Macbeth, tot de Verdi, Romeo din Romeo și Julieta de Gounod, Lenski din Evgeni Onegin de Tchaikovsky, Faust din opera omonima lui Gounod, Fritz din Amicul Fritz de Mascagni. Anii din urmă au îmbogățit această listă cu Pinkerton din Madama Butterfly și Cavaradossi din Tosca de Puccini, rolul titular din Don Carlo de Verdi, Pollione din Norma de Bellini, Turidu din Cavaleria Rusticana de Mascagni sau Maurizio din Adriana Lecouvreur de Cilea. Afectiv, acest tenor rămâne foarte legat și de scena începuturilor sale, Opera Națională București, unde a colecționat câteva dintre cele mai de preț amintiri ale lui, atât în Boema cât și în Macbeth sau în Nabucco. Dintre colaborările cu nume importante ale liricii mondiale, amintim concertele din Valladolid 2011, Londra și Bodrum 2013, Graz 2014, Madrid și București 2017, alături de soprana Angela Gheorghiu. Dirijorii importanți sub bagheta cărora a cântat sunt Marco Armiliato, Andris Nelsons, Nelo Santi,
Paolo Carignani, Jesus Lopez Cobos, Donald Runicles, Sebastian Weigel și mulți alții. Să știți că Marius nu glumea deloc când vorbea despre poezie. În 2014 a debutat în calitate de poet cu volumul Cromatisme, ediție realizată cu sprijinul Elite Art Club UNESCO, volum apreciat în egală măsură de către critica de specialitate și de public. Următorul volum, Mozaic, va fi lansat chiar săptămâna viitoare la Ateneul Român din București. În stagiunea actuală va avea două debuturi importante, Don José în Carmen la Staatsoper Hamburg și Calaf din Turandot la New National Theatre din Tokyo. De asemenea, va debuta în Bilbao în rolul lui Rodolfo și în Stockholm în rolul lui Pinkerton. Doamnelor și domnilor, premiul îi va fi înmânat de directorul regional retail al Raiffeisen Bank, domnul Lucian Pârlea, Teodor Ilincăi! În doar câteva clipe, Teodor va interpreta a doua aria lui De Grieux din opera Manon Lescaut de Giacomo Puccini. Îi va urma apoi un alt invitat special al acestei ediții a Balului Operei, acordeonistul italian Giancarlo Palena, câștigător a numeroase competiții internaționale și laureat al medaliei Camerei Deputaților din Italia pentru merite artistice deosebite. Giancarlo va cânta Pârâiașul de Eugen Doga alături de muzicienii Orchestrei Operei Naționale Române, cei care vor oferi și rama sonoră ce va fixa imaginea balerinelor din serenada matinală din Romeo și Julieta de Sergei Prokofiev. Soliste Hui Wen și Adelina Filipaș. Dirijează Vladimir Lungu. Oh!
suntem împreună în direct pe TVR3, TVR Cluj și Radio România Muzical la Balul Operei ediția 2019, un eveniment coorganizat de Opera Națională Română din Cluj-Napoca și Fundația Transilvania Leaders. Unul dintre numele de lumină ale scenei lirice clujene a fost și rămâne soprana Lia Hubic. Privighetoarea Ardealului a cântat peste 2000 de spectacole în țară și în lumea largă, în peste 40 de roluri de operă și operetă. A avut un rol esențial în formarea unor artiști de valoare prin activitatea didactică desfășurată la facultățile de muzică din Cluj și Brașov. Pentru meritele deosebite în domeniul artei lirice, Liei Hubic i s-a acordat titlul de artistă emerită, titlul de cetățean de onoare al municipiului Cluj-Napoca și doctor honoris causa din partea Academiei de Muzică Gheorghe Dima. A fost de asemenea membru de onoare al Operei Naționale Române Cluj-Napoca, iar în anul 2002, președintele României a decorat-o cu Steaua României în grad de cavaler. Pentru a onora calitățile umane și artistice excepționale ale sopranei Lia Hubic, Opera Națională Română Cluj-Napoca a instituit la prima ediție a festivalului Oameni de Aur ai Operei din anul 2003 trofeul care îi poartă numele și care este destinat unor personalități care au amprentat prin carisma lor scena lirică clujană. Așa este și soprana care îl primește astăzi, absolventă a Academiei de Muzică Gheorghe Dima. După Virginia Zeani, Ileana Cotrubaș, Eugenia Moldoveanu, Leontina Văduva și Angela Gheorghiu, România are o nouă soprană lirică răsfățată a celor mai importante scene. La Metropolitan sau Scala, la Covent Garden, Viena sau Paris, numele ei este sinonim cu distinția, cu farmecul, cu o clasă imposibil de contrafăcut. A cântat la Londra, Hamburg, Viena, Tokyo, Milano, München, Paris, Berlin, New York, Atena, Yokohama, Moscova. La Opera Națională Română din Cluj-Napoca a debutat în anul 2006 cu rolul Mimi din Boema, rol care a readus-o 9 ani mai târziu pe aceeași scenă. În Micaela din Carmen, în Liu din Turandot, în Margareta din Faust, în Violeta din Traviata, a știut să se impună în timpurile unei concurențe acerbe, căci, slavă Domnului, de soprane lirice, lumea muzicală nu a dus lipsă niciodată. Între ele s-a reliefat, grație darurilor sale de autentică interpretă, vocii nobile și pregătirii fără fisură. În stagiunea viitoare este singura cântăreață româncă angajată la Metropolitan Opera din New York, în nunta lui Figaro de Mozart. Doamnelor și domnilor, ministrul culturii, profesor dr. Valer Daniel Breaz, va oferi premiul Lia Hubic sopranei Anita Hartig. Meine Lippen, sie küssen so heiß. Aria Giuditei din opereta omonimă de Lehar va urma cu Anita Hartig, apoi Zigorner Weizen de Pablo de Sarasate cu un alt invitat special, violonistul Vlad Baciu. Vlad este concertmaestrul Orchestrei Operei Naționale Române Clujene, o recunoaștere a calităților sale muzicale remarcabile, cele care l-au recomandat și celebrului ansamblu Le Dissonance, condus de David Grimal, sau Filarmonicii din Salzburg. Vom încheia acest capitol muzical al Balului Operei 2019 cu valsul din Serenada pentru corz în Do major, opus 48 de Tchaikovsky, întâlmăcirea coregrafică a soliștilor Andreea Jura, Adelina Filipaș, Hui Wen, Dan Haja, Augustin Gribincea și Mircea Munteanu. Și cu valsul gramofon de Eugen Doga, alături de soliștii balerini Daniela Drăgușin, Delia Costea, Adelina Filipaș, Valentin Mihailă, Augustin Gribincea, Mircea Munteanu și membrii Orchestrei Operei Naționale Române, dirijați de Vladimir Lungu. Ich weiß es selber nicht, warum.
Domnilor, se cuvine să le mulțumim încă o dată celor care au făcut posibilă această ediție a balului 2019, un eveniment coorganizat de Opera Națională Română din Cluj-Napoca și Transilvania Leaders. Ni s-au alăturat susținătorii Fundației Transilvania Leaders, Entity Data România, RMB Interauto, Transavia OTC Group, Electro Group, Banca Transilvania, Darian DRS, Energobit, Arobs Transilvania Software, Remarul 16 februarie. Le mulțumim de asemenea sponsorilor și partenerilor balului Operei 2019, Raiffeisen Bank, Brâncoveanu, Saber Elysia, Vans Travel, Impress Printing, Vitrina Advertising, Mercedes-Benz, Hotel Opera Plaza, Jitvei, Ovidiu Pop, iTax, Yoi Flowers, Catwalk, Estée Lauder, Attitude Dance Studio, Fundația Culturală Simona Noja, Urma Fashion, Mihal Negrin și, evident, așa cum spuneam și mai devreme, recunoștința noastră se îndreaptă și către partenerii media ai acestui eveniment, TVR3, TVR Cluj, Radio România Muzical, Radio Cluj, Transilvania Reporter, Monitorul de Cluj și Făclia. Și bineînțeles, Marius, subliniez și eu încă o dată, mulțumirile noastre merg către Ovidiu Pop pentru vestimentație și Monom Studio pentru bijuterii. Doamnelor și domnilor, am ajuns la momentul marelui premiu al Fundației Transilvania Leaders. Îl invităm alături de noi pe scenă pe președintele Fundației, profesor emerit la Universitatea de Medicină și Farmacie Iuliu Hațieganu din Cluj-Napoca, domnul Marius Traian Bojiță, cel care ne va spune și câteva cuvinte. Bună seara și bine ați venit! Bună seara. Bună seara! Se merge? Domnule ministru, înalt preasfințiile voastre, domnule prefect, domnilor și doamnelor oaspeți ai acestui înalt spectacol, domnilor rectori, sper că în această seară aveți un prilej deosebit de bucurie. Aș vrea să vă spun că promotorii excelenței cultural-artistice și valorilor din societate, membrii Fundației Transilvania Leaders, coorganizator al acestui bal, aduc o notă aparte evenimentului acordând acest mare premiu Transilvania Leaders. Acordarea marelui premiu s-a decis în urma analize și pe baza unor criterii de valoare prin vot unanim al cluburilor, rectorilor și oamenilor de afaceri din cadrul Fundației, consultând Uniunea Universităților Clujene. Este înconjurat de cărți. Citește cărți. Scrie cărți. Visează cărți. A beneficiat de burse în țară, în Statele Unite ale Americii, în Europa. Cu delicatețe, dar și cu multă știință, a condus în condiții favorabile, dar uneori și nefavorabile și greu de gestionat, instituții de prestigiu ale acestei țări. Când a fost întrebat ce a făcut când a condus una dintre cele mai prestigioase instituții naționale, a răspuns: e greu, sunt lucruri complexe, întotdeauna dorințele sunt mai numeroase decât posibilitățile și intențiile. Intențiile nu se pot transforma toate în realitate, în timp scurt și în mod perfect, dar încerc să fac față. Talentul său răzbate din întreaga sa operă științifică. Tactul și umorul românesc robust, molipsitor și distinția deosebită îl caracterizează. Marele premiu al Fundației Transilvania Leaders se acordă domnului profesor, academician, doctor Ionel Haiduc. Thank you.
Greu, e greu. Dați-l că vin țin fete. Fundația Transilvania Leaders acordă un singur premiu la fiecare manifestare de acest gen, adică Balul Operei Române din Cluj. Licențiat al Universității Babeș-Bolyai, autor a numeroase articole și cărți de specialitate, doctor honoris causa al unor prestigioase universități, decorat cu înalte ordine și medalii, vicepreședinte și președinte al Academiei Române, cetățean de onoare al municipiului Cluj, decan, prorector, rector a celei mai performante universități din țară, o cunoașteți, Universitatea Babeș-Bolyai. Aflat două mandate în fruntea Academiei Române, a apreciat că principala obligație a acestui înalt forum este păstrarea și creșterea prestigiului, vizibilitatea națională și internațională, precum și amplificarea rolului Academiei în societate. S-a implicat cu seriozitate și în alte activități pe care viața i l-a încredințat, din convingerea că este dator să dea ceva în plus societății care l-a format, chiar dacă aceste activități afectează timpul și efortul pentru principala pasiune, activitatea din domeniul chimiei. Prin întreaga activitate a adus cinste și onoare orașului nostru, municipiul Cluj-Napoca, academicianul profesor Ionel Haiduc. Doamnelor și domnilor, vă rog să-mi permiteți să aduc mulțumiri Fundației Transilvania Leaders, organizatorilor acestui bal și celor care au decis că merită acest premiu acum la sfârșit de carieră, care mi-amintește de un premiu mai mic la sfârșitul școlii primare. Atunci am fost 11 colegi cu premiul întâi, toți cu media 9,75. Eu am avut 9 la muzică. Unii au avut... Eu era să rămân corigent. Unii au avut 9 la aritmetică și limba română sau citire. Oricum, mă bucur și acum, ca și atunci, de premiu, cu gândul că aceasta dovedește că bătrânii și copiii gândesc la fel. Am fost întrebat uneori care este cheia succesului. Cred că sunt necesare 3 ingrediente. Întâi, să-ți placă ceea ce faci. Iar dacă îți place și putem vorbi de pasiune, atunci este și mai bine. Iar dacă pasiunea se poate transforma în profesie, este într-adevăr excepțional. Pentru mine, chimia a fost un hobby de la început și am reușit să o transform în profesie. 2. Munca. Dacă se bazează pe pasiune, munca este o plăcere. Se poate desfășura intens, dar nu totdeauna faci ceea ce îți place. Și atunci trebuie să o faci conștiincios și cu seriozitate. Vă mărturisesc că funcțiile administrative pe care le-am avut nu au fost o pasiune pentru mine, dar m-am străduit să le onorez. În aceste funcții, nu am avut subordonați, ci colaboratori. În al treilea rând, trebuie să ai și puțin noroc în viață. Asta începe cu familia. Am avut parte de mult sprijin din partea familiei, începând cu părinții care vreau să mă vadă medic, dar au acceptat plăcerea și curiozitatea și interesul meu pentru chimie și chiar mi-au permis să-mi fac un mic laborator în timp ce eram elev. Am avut apoi, în viața matură, succesul de a și bucuria de a avea o familie care m-a sprijinit și m-a înțeles. Cred că este important să fii în locul potrivit la momentul potrivit. Am avut șansa unor profesori excepționali în toate treptele pe care le-am parcurs în formarea mea. Iar ca profesor am avut studenți și doctoranți
inteligenți și harnici cu care am lucrat bine. De asemenea, am avut colaborări internaționale în mai multe țări ale lumii și am avut invitații și stagii la mari universități din diverse țări. M-am întors totuși în România, țară pe care o iubesc și în primul rând Clujul, țară așa cum este ea cu toate cele bune și rele. Cred că n-ați venit aici ca să ascultați discursuri. Închei mulțumindu-vă încă o dată pentru participare și pentru atenția care mi-ați acordat-o. Premiul acesta, să știți că este foarte greu și la propriu și la figurat. De-abia îl poate ține domnul academician în mână. Vă rog. Tenis. Există un premiu de 17 kg pe care cei care îl câștigă nu îl pot ridica. Acesta totuși nu are. Felicitări din suflet, multă încărcătură emoțională. Marius, nu putem decât să ne simțim onorați să ne aflăm pe această scenă împreună cu asemenea valori. De asemenea, doamnelor și domnilor, suntem privilegiați de a avea alături în această seară două vedete de rang întâi ale scenei de operă internaționale. Anita Hartig și Teodor Ilinca vor cânta duetul Micaela Don José din actul întâi al operei Carmen de Georges Bizet, pentru a preda apoi ștafeta tot unui duet și el universal celebru. Barcarola din Povestirea lui Hoffmann de Jacques Offenbach cu Lorena Puican și Alexandra Leșiu. Giancarlo Palena și acordeonul lui vor reveni într-o altă compoziție de Eugen Doga, Cascada din Paris. Iar apoi tenorul Teodor Ilinca îi va oferi corp sonor unui veritabil crez artistic personal ce unește muzica și poezia. Aria Undi al Azzurro Spazio din Andrea Chenier de Umberto Giordano. Nu uităm că balul operei înseamnă o perpetuă invitație la dans, drept care, ceva mai încolo, vom avea din nou Tchaikovsky, adagio din Pas de Deux de Lacul Lebedelor cu Andreea Jura, Dan Haja și Lucian Băcoiu, în complicitatea caldă a Orchestrei Operei Naționale Române Cluj-Napoca și a maestrului Vladimir Lungu. Parle-moi de ma mère, je veux que tu sois ma fidèle.
colpito qui m'avete, ov'io geloso cielo, il più puro palpitar dell'anima. Or vedrete, fanciulla, qual poema è la parola amor, qui causa di sferno. Guardai profondo, gli ai prati coli di viale, pioveva loro il sole, e folgorava d'oro il mondo, pare alla terra un immane tesoro. Varcai d'una chiesa la soglia, là un prete nelle nicchie dei santi e della Vergine accumulava doni. Al sordo orecchio un tremolo vegliardo invano chiedeva pane e invan stende la mano. Varcai degli amicuri l'uscio, un uomo mi canognava e segnando il suono, e l'eronio appena sazia, e contro a Dio scagliava, e contro agli uomini, tanta miseria la patrizia prole che fa solo occhio vostro esprime umanamente qui un guardo di pietà ond' io guardato a
Doamnelor și domnilor, suntem la Balul Operei, ediția 2019, un eveniment coorganizat de Opera Națională Română din Cluj-Napoca și Fundația Transilvania Leaders. Un eveniment care celebrează distincția, valoarea culturală autentică, eticheta și bucuria de a petrece timp împreună. Regia artistică îi aparține Mihaelei Bogdan, coregrafia maestrului Pavel Rotaru și scenografia este semnată de Anca Pintilie. Se cuvine să-i amintim și pe artiștii care au realizat impresionantele premii și trofee acordate în această seară. Acele trofee cu greutate, exact, după cum au fost numite de înșiși premiații acestei seri. Așadar, mulțumiri sculptorului Florin Marin, semnatarul trofeelor premiilor Alexandru Fărcaș pentru tinere talente și Dimitrie Popovici Bayreuth, pictorului Ovidiu Ignat, autorul tabloului oferit alături de trofeul Alexandru Fărcaș, artistei Elena Ilaș, creatoarea trofeului dedicat premiului Lia Hubic și artistului Alexandru Lupu, autorul conceptului artistic al trofeului Marelui Premiu al Fundației Transilvania Leaders. Doamnelor și domnilor, Balul Operei este o sărbătoare nu doar a creației lirice, ci și a dansului, a frumuseții, a diversității de expresie și a libertății spiritului, cea care le face pe toate posibile, întocmai ca în Liber Tango de Astor Piazzolla, întâlnirea magnetică dintre acordeonul lui Giancarlo Palena, orchestra condusă de Vladimir Lungu și balerinii Dalia Costea, Daniela Drăgușin, Laura Pop, Lucian Băcoiu, Valentin Mihailă și Romulus Petruș. Coreografia Anca Opriș Popdan. Vor urma aria Margaretei din Faust de Gounod și aria lui Dick Johnson din Fata din Far West de Puccini cu Anita Hartig și Teodor Ilincăi, mari premiați ai acestei ediții a balului. Și vom încheia balul cum altfel decât cu vals, valsul florilor din Spărgătorul de nuci de Piotr Ilici Tchaikovsky. Doamnelor, domnilor, Loredana Corchiș și Marius Constantinescu, vă mulțumesc că ați fost alături de noi în toate aceste ore și vă invită să vă bucurați și mai departe de miracolul muzicii, al dansului, al frumuseții, al primăverii care, iată, tocmai a început și al bucuriei de a fi odată în plus aici împreună. O seară superbă și mai departe! Thank you.
speranță.